Salutare lumea, astăzi ne jucăm Rocket League, suntem aici cu Denis. Salut! Și da, jucăm Rocket League 1 vs 1 pe 100 de lei, man. Pe 100 de lei, băieți. Cine câștigă ia banii și o shawarma. Se pare că e. O să mă pun orange, că orange e o culoare mai frumoșică, de nu se bloc, se pare. Eu. Și să nu uitați să dați un like, un subscribe, jucăm vreo 2 meciuri, 1 vs 1, pădăm un duo, așa că băieții. Aoleu, ce m-am dus de prost. Opa! Da, să vă zicem ceva, noi suntem noi pe Rocket League, gen, noi jucăm de mult timp. Ne jucăm cam de așa, o săptămână, 2. Nici, chiar de vreo 3-4 zile de jucăm, așa e de nici. Nu, da, de 4 zile. Bă, m-am împușcat, omul! Dar și tu poți face asta. Nu. Play, nu. Unde-i mingea? Oh, bine. Bine. Nu, te-am ratat cu aia. Am ratat. Cât bolan pe tine, mă. Cât bolan să... Nu. Păcat-o afară. Shit. Scuze. Nu, am sărit peste mine. Eu sunt prost. Uite-te unde m-am dus eu din greșeală. Bă, dar nu mă lasă să mă dau jos. Bun. Fira ar. Nu puteam să mă dau de acolo. Nu mă puteam duce. Hai, ne băgăm frontal. Nu, Denis, să știi, n-avem voie să băgăm. Bă. Denis, tu nu înțelegi românește și ție iei karma. Bă, Să descărca consola, să descărca consola, man. Nu, am pierdut. Bă, nici să descărca consola! Fix atunci! Stai că mi-am luat alta. Ce copil ești, bă, să mă... Cât bula m-a ajutat Dumnezeu. Bă, dar ce faci? Denis, ce faci? Tu nu înțelegi. Dar trebuie să te bagi în minge la început. Dar nu ai voie să faci asta, Denis. Ce n-am Noi nu jucăm Rocket League ca profesioniștii. Ba da. Jucăm de vreo 2 zile, omule. Eu nu am mai jucat niciodată. Stai, ce logică. Fai, trebuie să o scot, yes. Nu te pot crede. Am preluat mingea. N-am dat-o. Bă, dar când vezi că s-a aproape de mine, dai. S-a blocat, stop, bă, s-a blocat, stop, că trebuie să te iau altfel pe cameră. S-a blocat. Că te aștept, dar mai străini. Gata, am revenit, băieți. Nu, bă, dar vezi că când îți dai boost-ul, te bagi în mine, când îți liniile alea pe jos, când ți-ai dat boost-ul, te bagi în mine și... Nu pot să cred ce ai scos-o de acolo. Te bagi în mine și când ți apar liniile pe jos, te bagi în mine și o să mă explodeze. Ce prost am jucat acolo, ți-am dat-o ție, Na! Ba da, Bă, și un gol ai luat incorect. Uite cum mi-am luat-o. Îmi pierd bani, nevăzule. Bine, hai să vedem. N-ți place? N-ți place? Da, mie cam place. Da, Nu cred. S-a dus peste poartă. Te molești! Nu! Este mai 2 minute. Mai 2 minute, nu cred. Nu cred, ce bulan, nu! Este, bă, karma. Nu, ce bulan. Vai, cum au revenit 3 goluri deodată, băieți. Bă, ce bulan, ce bulan are, trebuie să mă bat, hai, că pierd bani. Hai. Hai că acum asta o fac. Asta îmi pare eu că îți dau gol. Nu-ți dau, Este, bă, cât minut!
Nu cred. Nu cred ce noroc are, băie. Nu, mi-a furat boost. Bine, mă! Bine, mă! Gata, băieți, mă bat. Ok, hai, mă iese, poate așa să lăsăm. Am răsturnăm. Acum nu-l mai lăsăm, băieți. Nu cred, am luat mingea. Nu cred! Nu cred! Și eu am avut ghinion și tu ai avut ghinion. Da, m-a lăsat bulanul, băieți. A, dă-te. Hai să băgă tryhard, domnul. Unde-i mingea? Căd mingea. Și... Nu! Nu pot să scot! Ce prost a fost acolo! Yes! Ta! Băieți! Băieți, 5-4 băieți. Vezi până la 7 se joacă și mai este 1 minut 40. Până la cât se joacă? Până la 7. 7. Nu băieți. Nu băieți. Nu-i bine. M-a pușcat copilul? La copil. Ok. Bă, ce faci? Respir și eu ce să fac. Nu, am pot să-ți dai Nu, nu iar așa, nu pierd așa. Uai, ce greu e, man. Bă, mai este 1 minut, băieți. Și mai este 1 minut și 4-5, nu-i bine, bă, nu-i bine, băieți. Trebuie să scot. E foarte rău, băieți. Dacă nu-l bat... Nu, iară te-am ratat. Trebuie doar să salvez! Doar trebuie să aperi. Nu, iară. Nu, 30 de secunde. 30 de secunde. Nu, ultimele secunde! Cât de strâns e cu scorul ăsta, băieți! Vai de capul meu, cum a fost asta, m-am strâns din minte. Bă, m-au scos de pe Rocket League. Denis, chiar? gata, am reintrat, am reintrat, că am testat și asta. Nu, n-am dat. Bă. Nu! Yes. Bun. Nu, Denis! Nu! Yes! 3 secunde, băieți. S-au dus. Băi, 5. Overtime, 600 de lei, băgăraș. Cine câștigă banii? Nu eu câștig. Ba, eu câștig. Nu! 1 la 0 pentru Denis, mai avem încă o rundă. Nu cred, băieți, bă, a fost foarte greu meciul, foarte greu, foarte intens. Încă o rundă mai avem, Denis. Și asta o jucăm doar până la 3, adică scorul... Stai ready. Scorul o să fie doar până la 3, adică n-am. Da, jucăm până la 3 acum, cine câștigă? Rapiduță, ce vrei? Ți alegi, iar bun, orange, dacă tu vrei orange. Bă, Denis, oprim camera. Hai să ți-am revenit. Jucăm până la 3. Bine, bravo, Denis, bravo jucat. Avem deja 1 băieți, bravo. Foarte. Încă un gol și gata, băi. Încă un gol și gata. Încă 2, pardon, scuze. Bă. Greu meci, băieți. Și... Nu! Yes! Am scos-o. Injuța noastră. Bun, am scos-o. Nu. Da, suntem foarte concentrați în joc. Ce proastă-s. Tu ești Sariu. Denis, lasă-mi eu. Nu. Nu!
Nu cred. Nu cred. Nu cred. Ultimul gol, bine. Bani la mine. Hai. Asta e poziția mea preferată. Nu, Vinclo, da nebunul! Vinclo, da nebunul! Dați-vă, nu dați schimb. Urmăriți, fiți atenți cum o da nebunul. Vinclo ăsta frumos. Denis, să nu uiți. Nu uit. Nu uit, băieți. Nu. Să nu uiți cine e cel mai bun de aici. Exact, să nu uiți. Bulanu pe om. Ok. E foarte ok, băieți. Denis, să oprim camera. Am băieți, mă. Let's go, băieți! Bine, băieți! nu. Gol de 3-3 și următorul meci îl jucăm până la 1 sau până la 2, Denis? Până la 2 un pic, că a fost cam scurt și mai jucăm mai bun. Bun, băieți, am revenit acum. Eu am câștigat și runda după ce ne-am dat autogoluri și de astea. Jucam runda finală. Denis, ești pregătit să pierzi? Runda finală, nu cred că ești tu pregătit. Mă pun orange, runda finală jucăm până la 2. Cine va câștiga banii, cine va câștiga meciul, vom afla. Acum dau, nici nu trebuie să, nici nu atingi mingea, pun pariu. Nu cred. Du-te dracu, să te duci, du-te dracu, să te duci. Mi s-a blocat consola! Bă, uitați cât e de poza! Bă, te urăsc, Denis! Prostule, 46 de pe carnea. Bun, șotron, dau șotron. Prost, ai jucat acolo, Denis. Care-i Stai, mi s-a blocat consola. Băieți. Nu. Bă, băieți, băi, nebuna. Mi s-a blocat consola, așteaptă! Bă, mi s-a blocat! Șterge, N-ai bine s-a dat un autogol din greșeală. Ignorați unul de ăla pentru Denis, că mi s-a descărcat mie consola și mi s-a blocat iară. Bă, să mor eu cât ghinion. Bă, iară. Bă, nu mai joc. Nu cred, atâta ghinion că trebuie să joc de pe PC acum, Denis. Cât noroc să ai. Cât noroc să ai, copile. E momentan 0-0. Nu pot de pe PC, sunt prea slab. Păi știi care e problema? Tu nu folosești boost-ul. Ce sei-ul. Nu folosești. Mi s-a blocat, stai să te. Nu cred! Am dat gol! Bine, mă, 1-0, 1-0, cică, hai! Mi s-a blocat consola, nu s-a pus. Nu, Denis, nu s-a blocat nimic. Butule, și eu ți-am dat gol înainte. Na, mă șterge după cameră și ți-am dat gol. Dar mi s-a blocat. Bine, e 1-1, că Denis e așa. E așa Tu, în băi, treaba lui. eu ți-am dat gol, nu mai minți lumea. Da, când mi s-a blocat consola, în fine, lasă, Nu, Denis. blocat Eu și de consola. pe PC, deci ar trebui să plâng acum. Și eu nu mă joc de pe PC. De pe ce mă joc? De pe extraterestre? Nu, ți-am scos-o eu! Denis e 1-0, e 1-0. Dacă da, acum e 1-1. E 1-1, băieți! Ultimul gol, Denis. Oi. Rău. Ok. Bun, Carona. Bine, bun. Pronto. Da, o șampon.
câmpul la 3. Nu te cred, bă. Bine, oprim, revenit. Acum dăm un dos cu domnul Denis, după ce a câștigat el. Bravo, Denis, bun meci. Mulțumesc. Așa, după ce am câștigat, a fost un meci strâns, am avut overtime-uri multe, a fost în final 1-1. Foarte strâns au fost meciurile astea, deci nu a fost așa. Nu dăm un dos. Hai să batem pe copiii ăștia. Gata, după acest dos, cred că se termină. După aceea două se închide videoclipul, da, să nu uitați un like, subscribe. Cred că poți. Bă, mi s-a blocat consola. Bă, ăștia-s buni, Cezar, ăștia au mai mult boost ca mine și de asta. Copii, ce copii. Poate eu. Ne-au bătut. Ne-au bătut deja. E 1-0. Man. Bă, ăștia-s legende, copii. Bă, ăsta are veteran, ăsta se joacă de mult în capii ăsta. Nu riști de 2 zile. E mort, ți-am pierdut. Scoate-o. De ce n-ai scos-o? Ce ai făcut, omule? Ți-ai dat auto? Ce să fac, că m-am răsturnat, copii, prost. Doamne, Denis. Nu vezi că ăștia au cel mai mare rang? Da, Nu vezi că au mașini bune? Ne-au bătut. Nu uite la mașini, că mașinile la toți aceia. Nu sunt aceleași, că poți să-ți cumperi mașini. Ce-am scos, ai văzut? Ce? Ai văzut ce-am scos-o? Dă-i! Nici măcar n-ai atins-o, copii. Am atins-o și am și scos-o, Denis, n-ai văzut că eu am dat-o. Bă, am văzut play că nu ai scos-o. În fine, nu contează. Suntem o echipă, Denis, nu trebuie să ne certăm în timp. Nu vezi mașini au ultimă. Ce mașină are ăla? Da. E mai rapidă, are mai mult chestii. Dă pas aici, Denis, în față. Dar ăștia au mingea negră. Bravo. Așa. Pasă. Ăștia știu scheme de alea să sară. Scoate-o! Ce-am scos? Acolo am scos-o, bă! Acolo, da. Bă, dar ăștia se bagă amândoi în mine, tu ce faci, Cezar? Nu! Suntem niște jucători proști. Hai. Bă, toată lumea se bagă în mine, nu fiice. Yes! Du-te, Denis. Eu stau în apărare. Bă, ăștia stau în poartă, ești nebun. Și iară s-o băgat în mine copilul ăsta. Vine pe noi. Da, nu, n-ai ce să le faci. Ne bat 7-0 ăștia. Asta nu cred că e până la 7, nu știu cât e. Bă, tu ce faci? Mi-au bătut. Nici n-am văzut, man. Nici n-am văzut. De ce ai stat pe loc, bă? Că mi s-a descărcat consola. Adică s-a blocat consola. Du-te și tu. Ia am rămas un bun mărât ăsta și ne Nu, bagă vezi ăsta cum e, în așa pe îmi făceai și tu, vei, cum îți fac ăștia ție. dar de ăștia au mașina mai bună. De aia. Ți mai rapide și așa aveai și tu mașină mai rapidă ca mea. Nu, că sunt aceleași mașini este de la început aproape. Mașina lui e diferită. Ai din aia, gen. Uite ce se ia în schemă ăla. Ce dai? Nu. M-am blocat. Știi ceva? Vin de pe PC. Dar are sens. Am pierdut. Bă, dar Vigo nu m-a laudat câte goluri. Celălalt cu echipe nu a dat. Aba, da, așa. Na, băi, și cam atât a fost cu acest episod. Vă mulțumim pentru atenție. Bye, bye.